Ieri s-au împlinit 10 ani de când noua catedrală episcopală din Caransebeș a fost sfințită de Preafericitul Părinte Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române. Întreg municipiul a fost în sărbătoare, fapt pentru care mulțime de credincioși a participat astăzi la Sfânta Liturghie, săvârșită în locașul de cult de un sobor de 5 ierarhi ai bisericii noastre, sub protia înalt preasfințitului Părinte Ioan, Mitropolitul Banatului. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Cel care în urmă cu 10 ani revărsa de sus rouă din harul lui Dumnezeu peste această sfântă catedrală înălțată aici, la Caransebeș. Viți, frați și surori, de atunci și până astăzi, dangătul clopotelor acestei catedrale i-a chemat pe credincioși la întâlnire cu Hristos Domnul. Toți cei ce ați pășit pragul acestei catedrale în timp de 10 ani, v-ați întâlnit cu Hristos și să rânduiască Dumnezeu să vă întâlniți cu El în această catedrală încă mulți și binecuvântați ani. În continuare, preasfințitul părinte episcop Emilian Crișanu, episcop vicar al Arhiepiscopiei Aradului, a citit cuvântul de felicitare și binecuvântare al Preafericitului Părinte Patriarh Daniel, transmis cu acest prilej. Ca semn al continuității viețuirii creștine și simbol al cetății și al eparhiei, noua catedrală episcopală ortodoxă a Caransebeșului, cu hramurile Învierea Domnului și Sfântul Proroc Ilie Tezviteanul, a fost edificată în apropierea ruinelor celei mai vechi bazilici creștine din vechea cetate Tibiscum. Înălțarea catedralei a fost o năzuință de secole a episcopilor ortodoxi români ai Caransebeșului, care au luptat în condiții istorice grele pentru afirmarea duhovnicească, culturală și națională. Totodată, anul acesta este unul important și pentru preasfințitul părinte Lucian, episcopul Caransebeșului, care aniversează 50 de ani de viață și 20 de ani de slujire arhierească. Cu multă osteneală și zel misionar, preasfințitul Lucian a desfășurat în această eparhie o bogată activitate pastoral-liturgică și social-misionară, slujind cu timp și fără timp Biserica lui Hristos din această parte a țării. Astăzi, în eparhia Caransebeșului, vedem roadele bogate ale acestei slujiri dinamice. Prin grija sa părintească și multă osteneală în episcopia Caransebeșului, în plus față de noua catedrală episcopală, au fost edificate zeci de biserici noi și au fost restaurate, consolidate și înnoite mai multe biserici sau mănăstiri vechi, monumente istorice. De asemenea, au fost înființate protopopiate, mănăstiri și parohii noi, ca expresie a responsabilității pastorale și a misiunii eclesiale. Această catedrală episcopală înseamnă foarte mult pentru clerul și poporul din Banatul de Munte. Ea reprezintă un vis împlinit al înaintașilor noștri. De aceea astăzi se cuvine să ne bucurăm și să ne veselim duhovnicește, pentru că visul înaintașilor noștri s-a împlinit în urmă cu 10 ani și iată, de un deceniu, preoții și credincioșii se roagă în această catedrală a eparhiei Banatului de Munte, mama tuturor bisericilor din această istorică eparhie. Credincioșii prezenți s-au putut închina la icoana făcătoare de minune a Maicii Domnului, adusă de la parohia Măru. Sunt fericit că sunt contemporan cu preasfințitul părinte episcop Lucian, un extraordinar duhovnic pentru noi și un extraordinar gospodar, un om atât de harnic care a reușit să mobilizeze în jurul domniei sale energii și oameni și instituții. Cât de importantă credeți că este această catedrală pentru credincioșii din Caransebeș? Pentru ca să înțeleagă fiecare cât de importantă este pentru fiecare om, invit să vină să participe la slujbele zilnice care se desfășoară aici și slujbele de seara, de dimineața,
Îi invit să se interiorizeze în slujbă, în rugăciune, în fiecare cuvânt care se rostește, pentru că este dătător de viață. Planul noii catedrale episcopale din Caransebeș a fost întocmit de episcopul Emilian Birdaș, iar piatra de temelie a fost sfințită în data de 27 octombrie 1996. Lucrările de construcție s-au desfășurat în perioada 2007-2010, locașul de cult fiind târnosit de prefericitul părinte patriarh Daniel în data de 12 septembrie 2010.